Numărul 16 din Trabant 601 Deluxe este aici și cam ăsta este rezultatul numărului. În acest număr am pus carenajele roților pe mașină, am pus burdufele și conductele de frână, amortizoarele și am început construcția punții spate. Un număr destul de interesant, așa că urmărește până la final să vezi exact care au fost pașii de asamblare și cum am realizat tot acest ansamblu. Hai să dăm drumul la videoclip. Și în numărul acesta pare că avem doar 4 piese sau 6, dacă le luăm în considerare și pe cele mici. Însă toate sunt din metal, după cum se aude. Să vedem care sunt pașii din numărul acesta. Brațele de suspensie spate. Și vom asambla 12 pași. Hai să-i dăm drumul la asamblare. În primul pas avem nevoie de cele două aripi, stânga-dreapta, și de carcasele de amortizor pe care le-am pus eu aici, acestea două. Fiecare capac de amortizor vedem că are o teșitură pe partea superioară. La fel este și acest orificiu, deci el va veni într-o singură poziție. Le fixăm așa, apoi folosim un șurub DM pentru a-l prinde pe poziție. La fel și șuruburile le vom folosi pe cele din numărul anterior. Șurubul îl introducem prin oala amortizorului. La fel procedăm, avem în pașii 2 și 3 montăm șuruburile. Deci cu acest șurub am ajuns la pasul 3, iar în pasul 4 avem nevoie de șasiu. Aducem șasiul în prim plan. Vom monta în primă fază pe partea dreaptă, deci luăm partea cu R, iar aceasta va veni pe această parte. Mai avem nevoie și de un arc și am intuit bine, arcul va veni poziționat pe corpul, pe brațul amortizorului, apoi introdus în capacul amortizorului și fixăm în pasul cu numărul 5 cu două șuruburi DM aici în spate. Vă arăt imediat. Aici, cum se vede, șuruburile DM vor veni prinse aici în spate. Trecem la pasul cu numărul 6. Acum macheta arată cam așa și avem o suspensie funcțională și vom proceda fix la fel. Luăm celălalt arc, îl punem pe corpul amortizorului, venim și cu capacul. Apoi prindem în spate, în pasul cu numărul 7, cu două șuruburi DM. Și deja, așa cum v-am spus, acest număr este spectaculos, fiindcă avem partea asta completă și interesant ce spațiu mic rămâne aici pentru motor. În pasul 8 vom întoarce macheta pe partea opusă, fiindcă vom adăuga cele două bucși pentru arborele cardanic. Acestea sunt bucșile și ele vor veni pe aceste capete rotunde. Se montează foarte ușor, cam așa. La fel facem și pe partea opusă. Și cam așa arată. În pasul 9 avem nevoie de cele două furtunașe de frână. Observăm că unul este mai lung și unul mai scurt. Și furtunul lung va veni montat pe partea unde avem inscripționat R jos pe aripa roții,
iar el are un pin chiar aici în spate. Să vedem dacă poate fi poziționat cu mâna. Totuși, cred că se fixează foarte lejer. Cred că voi pune o picătură de super glue. Apoi furtunul mai scurt pe partea, vedem unde avem el. Și la fel și pe această parte voi lipi furtunul, fiindcă roțile se mișcă și fixarea pe acel pin este foarte slabă. Ele nu vor fi conectate momentan nicăieri, le lăsăm așa și trecem la pasul cu numărul 10. Aici în acest pas avem nevoie de una dintre cele două furci și acest braț de pe partea dreaptă, iar în pasul 11 adăugăm această furcă în această poziție. O fixăm cu un șurub HM. Cam așa. Și în pasul 12 facem la fel și cu brațul L. Și această furcă. Iar în acești pași unde montăm piese mici, chiar ne ajută mult uleiul, fiindcă șurubul se rotește destul de ușor în interior și cam atât de simplu vom face asamblarea. Aceste piese le păstrăm. Văd că mai aveam un șurub CM. Sper că nu am omis niciun pas. Voi trece din nou prin ambele reviste, atât 16 și 17, să văd să nu fie omis vreun pas unde ar fi trebuit să asamblez acest șurub. Acestea sunt piesele pentru data viitoare, le punem într-un loc sigur și noi am terminat asamblarea numărului 16. Și cam acesta este rezultatul final a acestui număr. Un număr simplu, dar nu știu, parcă a fost destul de satisfăcător să asamblez aceste piese și îmi place că prinde formă, cel puțin partea asta de roată și aripă chiar arată frumos. Avem și conductele de frână, a trebuit să le lipim acolo fiindcă pinul ăla pentru conduct este destul de mic și cablul se trage foarte ușor și aceste componente pentru puntea spate vor fi asamblate în numărul următor. Sper că ți-a plăcut episodul, dacă da, nu uita de un like, un subscribe la canal, fiindcă mă ajută foarte mult și noi ne auzim la numărul 17 săptămâna viitoare, unde vom asambla puntea spate și după cum vedem aici în revistă, macheta noastră va arăta cam așa în urma numărului 17. Deci acela va fi un număr destul de interesant, fiindcă vom termina cu partea de rulare. Cam atât pentru astăzi. Mâine ne auzim cu Nissanul și sâmbătă cu Porsche, tocmai ce am primit mesaj că vor ajunge următoarele 3 numere, deci vom avea content și la Porsche pentru următoarele 3 sâmbete sau în funcție de cum va ajunge următorul pachet. Mulțumesc de vizionare și o zi faină! Pa, pa!